Și pe burtă? Da. Mama, vino să vezi! Ce să văd? Oh. Hai să facem poză la buric. Oh my god! Ăla-i ciocul, ce? Joi! Oh, sărăcaia, crede că se mișcă. Ce faci să mișcă? Stai! Îi stea de mare vie! Hai și vino să vezi! Să pun bățul! Arată pe partea cealaltă, hai ce să Stai să-i pun la cioc! Hai, mai las așa, mai las un pic. Mai las 30 de secunde, te-am rugat. O filmezi? Aha. Până-am și eu! Dar ți-am făcut eu poze destule. Vreau să fac și cu aparatul meu, dragule. Am făcut cu ăsta, dragă. Nu-mi pasă! Trebuie 4 aparate, că facem tot cu 4. Dar vreau să fac și eu! Bine, fă și foarte rău. O să fac să zicem și așa. Săracă. Asta nu-i... Nu. Ai răbdare! Ce tare. Stai să-i fac poză.